Cum să faci șaurma de vită la tine acasă? Vă salut, prietenii mei gurmanți! În acest video vă garantez, și știți că se vin minte, că o să învățați să faceți cea mai bună șaurma de vită la voi acasă și la sfârșit vă arăt cum să faceți cel mai bun sos pentru această șaurma. Încep rețeta, urmăriți-mă până la sfârșit să nu pierdeți niciun detaliu. Am toate ingredientele aici pe masă și fiți atenți ce ingrediente simple la îndemâna oricui. Prima dată, carnea de vită. Eu am cumpărat-o filetată, vedeți? Dacă nu, o tăiați așa subțirică. Jumătate de kil de carne de vită, filet, vedeți ce frumoasă este? Și aici jumătate de carne de vită tocată. Voi puteți să puneți carnea care vă place mai mult, dar astăzi o prezentăm cu vită. Condimente. Foarte important. Avem o linguriță de sare. Uitați, cu această linguriță am pus o linguriță de sare, o linguriță de cimbru, dacă aveți cimbru proaspăt mai gustos, o linguriță de piper și o linguriță de fulgi de ardei sau boia. Am terminat cu condimentele. O să folosim aici pentru înfrăgezirea cărnii și pentru gust, pentru sos, un iaurt și jumătate de pahar de lapte. Am două cepe pe care în acest moment o să le tai așa, vedeți, le tăiem și le trecem prin ciopă. Aici, opala. Gata, am făcut ceapa ciorbă, deoarece avem nevoie de zeamă. Gata, am scos zeama la ceapă, cu lacrimi în ochi, trebuie să și plângem puțin dacă vrem să mâncăm kebab. Și aici adaug un iaurt. Iaurtul ajută să înfrăgezească carnea și ne ajută să formăm acest sos. Depinde câtă zeamă de ceapă aveți, îi punem lapte, 50, 60, 100 de mililitri de lapte, îi pun puțin așa, le amestecăm, adaug toate condimentele aici și le amestecăm bine. În acest sos o să lăsăm noi acum carnea noastră. Vedeți cum a ieșit sosul aici? Bun, acum ce fac? Iau carnea, cu mâna bine scurată, și o introducem toată aici în sos. O lăsăm la macerat, o toată, așa, și punem și carnea tocată. Și aici le amestecăm bine cu sosul. Am pus tot laptele, aproximativ 100 de ml de lapte, vedeți, avem sos din abundență pentru toate. Să vedeți, prietenii mei gurmanți, voi ce șaurma de vită o să mâncați la voi acasă. Așa. Le-am pus la macerat, acum ce fac? Le acopăr cu o farfurioară, le las la frigider, o oră, două sau cât timp aveți, puteți să le faceți seara până a doua zi dimineață. Iar eu acum o să pregătesc pâinea turcească pentru șaurma. Nu o să vă plictisesc, că o să vă prezint pe scurt, deoarece aveți rețeta. Căutați pâine turcească Sebi și vedeți rețeta toată. Mă apuc de treabă. Le-am lăsat 2-3 ore la frigider, timp în care eu mi-am făcut lepii sau pâini pentru kebab și acum le scoatem. Și după cum ați văzut în rețeta de Iskender kebab, care n-ați văzut, căutați la Sebi acasă Iskender kebab, eu o să le pun aici pe o folie de bucătărie și le aranjăm așa. După cum vedeți acum. Prima dată punem carnea în partea de jos. Carnea tocată o amestecăm aici bine cu sosul, dacă nu ați amestecat-o la început. Așa, vedeți, i-a tras tot sosul. Și acum punem carnea tocată peste ea, așa. Ce rețetă vă învață domnul Sebi astăzi aici? V-am arătat în urmă cu 2-3 ani, dar mulți n-ați văzut-o pentru că are titlul Iskender Kebab. O rețetă turcească foarte bună de kebab, găsiți la Sebi acasă Iskender Kebab, acolo v-am arătat-o și astăzi eu o pregătesc încă o dată pe scurt, să vedeți, pentru că copiii mei cer mereu. Tati, mai fă-ne kebab de la care ne place nouă. Am pus toată carnea pe deasupra, vedeți? Altceva ce vreau să vă spun. În ziua de astăzi se găsesc ingrediente, condimente pentru șaurma. Dar eu v-am lăsat condimentele bazice. Aceste condimente sunt făcute cu ce v-am lăsat eu aici. Prima dată mă spăl pe mâini și începem să-l înfășurăm. Prietenii mei gurmanți, cât mă spălă pe mâini, dați-mi un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și urmăriți-mă în Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, la Sebi acasă. Fiți atenți, l-am făcut cam lung și îmi spune soția că nu-mi încape în congelator. Îl facem puțin mai scurt. Luăm de aici așa și îl trag în partea asta așa. Și acum îl facem sul. Așa. Vedeți? Îl înfășurăm. Ăsta de aici pot să-l bag așa. Să-l faceți la mărimea care doriți voi. Și îl înfășurăm așa. Îl închidem la cap. Aici, dacă este nevoie, mai pun puțin și îi fac și forma așa. Fiți atenți, îi facem și forma așa ascuțită, să fie cum este, cum vedeți, șaurma-ul pe drumul. Și acum îl luăm și îl introducem la congelator 2, 3, 4 ore până să face tun. Haideți să vedem ce scoatem aici. Am pregătit pâinile pentru șaurma. Aveți rețeta la Sebi, căutați pâine turcească și aici am pregătit sosul. Acest sos, ca să găsiți același gust pe care îl probați afară, este cel mai simplu și cel mai gustos sos pentru șaurma. O să vă las să vă arăt pe scurt cum l-am pregătit. Acum mă duc, scot șaurma de la congelator și începem să o pregătim. Am scos șaurma de la congelator, vedeți? Am lăsat-o să înghețe bine. Dacă e înghețată prea tare, o scoateți 20 de minute înainte și o lăsați puțin să se odihnească. Îi scoatem plasticul, între timp ce eu vă spun. Voi puteți să faceți două mai mici, șaurmale mai mici, depinde câte persoane sunteți.
pentru că nu o să o lăsăm să se dezghețe de tot și acum o să vedeți imediat cum o pregătesc. Acum puteți să o tăiați așa ca pe șaurmar, dar bineînțeles aveți nevoie de un cuțit bun, prietenii mei gurmanți, cuțitul la Sebi Acasă îl găsiți în shop la sebiacasă.com. Îi tăiem bucățele așa. Așa. O să vedeți ce bunătate am scos aici, prietenii mei gurmanți. Mâncați șaurma la voi acasă, măcar știți ce mâncați. Haideți să tăiem și așa cum se taie la șaurmărie, vedeți? Așa, Sebastian, dacă ai zis că e șaurma, păi șaurma să fie. Eu am tăiat cât să vă prezint vouă un video, îl las deoparte, o să tai ce mâncăm și restul îl bag repede la congelator. Am pus aici o tigaie la foc, după cum vedeți, n-am uns-o deloc, este o tigaie bună, puteți să-i puneți puțin ulei, să o ungeți puțin dacă vreți, dacă nu, nu este obligatoriu. Și acum când se încinge, luăm șaurma și o punem și o prăjim pe ambele părți câte puțin. Am încălzit pâinica puțin, ce am făcut? Am tăiat niște ceapă, am tăiat ceapă, salată puțin, să facem totul exact ca la carte. Și acum venim, eu am ținut aici șaurma, vedeți, carnea am ținut-o aici pe aragaz ca să fie caldă, exact ca la șaurmărie. Și acum începem și umplem, punem așa, bogat de carne. Câte doriți dumneavoastră ceapă, dacă vă place cu ceapă. Ia cu ceapă, mă! Punem și un pic de salată, așa, mai dăm și pe jos, pun 2 felioare de roșii, așa să pară frumoasă. Și acum sosul, rămâneți cu mine imediat că o să vă arăt cum să faci acest sos minunat, care îi dă extraordinar, un gust extraordinar la Sebi Acasă. Prietenii mei gurmanți, ce ați învățat astăzi voi? Nici la școala de șaurmari nu puteți să învățați această șaurma de vită la voi acasă. Fă-mi o poză. Pentru prietenii mei gurmanți, nu uitați, sunteți iubiți oriunde v-ați afla. E prea dimineață, nu trec la momentul cel mai așteptat, îl las aici pentru copilași. Și acum vă las să vedeți cum am pregătit eu acest sos minunat. Rămâneți cu mine. Într-un castron adaug 2 linguri de iaurt grecesc, 2 linguri de maioneză făcută după rețeta mea, un cățel de usturoi pisat, 2 linguri de ketchup, o linguriță de fulgi de ardei și una de curry, o lingură de oțet și una de ulei de măsline. Le amestecăm bine și, prietenii mei gurmanți, aici aveți sosul vostru pentru șaurma, să-l serviți sănătos și dacă v-a plăcut video, nu uitați să vă abonați la Sebi Acasă. Vă pup, prietenii mei gurmanți, sunteți iubiți!